Salutare, dragi prieteni! Suntem în crescătoria de reproducție și o ducem pe Carla la reproducție. I-am zis Carla de la Carlo Vivari. Este femeia noastră, locul 4 județean la Carlo Vivari și locul 2 județean la primul Carlo Vivari, respectiv locul 7 din 7000 porumbei, 720 de kilometri. Femeia originală Stănescu plus Dobre, foarte frumoasă, pe care o ducem în crescătoria de reproducție. Am mai avut o femeie anul trecut, tot de la ei, care a fost dublă campioană națională la categoria general, dar din păcate la ultima etapă unde am angajat ca să corectăm, deși am luat locul 1, am angajat 5 porumbei, am luat locul 1 la acea etapă, ea s-a pierdut. N-am mai riscat un Berlin cu Carla, un porumbel cum rar mi-a fost dat să văd, porumbel care se câștige de la 100 la 700 locuri în top 5, să zic așa, și cu locuri de 1. Un porumbel de excepție pe care le introducem în crescătoria de reproducție și cred că după o perioadă de separare a porumbeilor, de vă povestesc și de asta, cred că o să o fac cu masculul de la Istudor. Masculul de la Istudor este un reproducător care ne-a dat câteva piese foarte bune pentru cursele de o zi, ca să zic așa. Și cred că îi pun împreună să scot 2 pui pentru reproducție. Am vorbit cu Cosmin Dobre să-l aduc pe tatăl ei încoace, dar n-am reușit încă să găsim un transportator. Nici n-aș lungi foarte mult treaba asta, n-aș vrea să scot foarte în toamnă. S-ar putea să rămână planul ăsta pentru la anul cu Cosmin. Și deocamdată, hai Cristi să o punem la locul ei. Hai, fetița! Aici este compartimentul în care iarna stau femelele. Acum avem și niște masculi, într-adevăr, dar urmează să separăm porumbei chiar după ce finalizăm acest video. Vom separa porumbei de reproducție și am să vă explic dacă mergem în celălalt compartiment și de ce. Așa cum v-am spus, vom separa porumbei de reproducție și facem asta pentru că am descoperit un lucru cam neplăcut, dacă pot să zic așa. Uite, Claudiu și început transferul masculilor de acolo aici. Am trimis un set de analize mai complexe pentru PCR în Portugalia și am descoperit faptul că avem un mix de probleme destul de complicate pe care l-am văzut și la lotul de zbor anul ăsta și la pui și n-am reușit exact să-l identific, adică analizele normale n-au reliefat asta. Am făcut teste PCR, am luat cu ansă din ochi, din nas și din gât porumbeilor, am trimis în Portugalia. Sara și cu Pedro s-au ocupat să le trimitem la un laborator cu PCR și culmea am descoperit o micoplasmoză cronică, E. coli și herpes virus. Ca atare, toți porumbeii vor fi separați și vom începe un tratament cu Cobel pentru E. coli, după care vom continua cu un tratament cu Lincospectin, un vaccin PHA la toți porumbeii și un tratament naturist pentru Candida. În tot acest timp, în apa porumbeilor vom adăuga aminoforte și pe mâncare periodic Sedo Plus pentru ficat, pentru că va fi un tratament destul de complex. În schimb, ce am observat și poate vedeți și voi în crescătoria voastră și așa cum știți, sunt extrem de sincer și atunci când porumbeii vin bine și când lucrurile scârție sau nu merg bine. Ce am observat? Am observat de vreo 3 ani de zile o problemă care făcea ca de acasă și să pierd mulți porumbei. Paradoxal, ce trimiteam în Germania, de exemplu, pierderile nu erau atât de mari. Deci crescătoria influențează și ea un pic joaca asta. 2. Porumbeii nu erau într-o formă maximă. N-am mai reușit de vreo 2 ani de zile să aduc porumbei în forma maximă.
Și știu că mă veți întreba, băi, dar e și campion național la general și anul ăsta ai avut o femelă foarte bună în 2 concursuri de maraton. Este adevărat, doar că sunt excepții și n-am mai reușit să aduc porumbei în forma anilor 2020, 2021, 2022. Cred că la un moment dat, cu introducerile de porumbei din diferite crescătorii, ori am adus un microb, o bacterie destul de rezistentă, ori s-au mixat aici. Și asta e o șansă, porumbei aduși din 2 crescătorii sau porumbei mei mixați cu alți porumbei fac, dar ce am observat și vă sugerez să fiți și voi atenți, este că porumbeii nu intră în formă maximă. Puii, de exemplu, care ar trebui să zboare deja când au o lună de zile de ieșit afară, ar trebui să zboare mai mult de o oră, zboară la dispariție 30-40 de minute și se întorc destul de obosiți. Adică e un simptom de ăsta, nici nu mor, dar nici nu sunt ca bujorii, cum zicea un prieten de-a meu. Acesta este motivul pentru care vom intra pe un tratament destul de complex, după care voi reîmperechea porumbeii, probabil. Vedem cum vor fi la finalul tratamentului. Voi reîmperechea porumbeii pentru o serie de toamnă de pui pe care vreau să-i folosesc ca reproducție și din care s-ar putea să fie și disponibil pentru anumite licitații, în special caritabile. Așadar, așa stau lucrurile și de asta separăm porumbei în acest moment pentru a-i trata și pentru a-i aduce într-o condiție mult mai bună. Dacă aveți sugestii, sfaturi le aștept cu drag și, bineînțeles, dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu, vă invit să o faceți. Vreau să creăm cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei. Multe salutări tuturor!